Tu ai crezut vreodată în povești de adormit adulții? Dacă poți găsi un moment din trecutul tău la care să te uiți și să-ți spui acolo am ales bine. Când a fost întrebat ce a învățat din tot ce a trăit, el a spus că poate rezuma toată experiența sa de viață în 3 cuvinte. Ce pui în loc când poveștile în care ai crezut nu mai funcționează? Există un moment în viață când bunul simț te doare. Când ești în sala de conferință sau asculți podcastul de dimineață și speakerul spune că totul e posibil dacă vrei destul de mult. Și în tine apare o voce care spune, da, dar, corpul meu îmbătrânește. Da, dar, evenimentele acelea s-au produs și nu le pot șterge sau rescrie. Acea voce nu e pesimism. Aș spune că e bunul simț. Și episodul acesta e despre poveștile în care nu mai credem și despre ce pui în loc. Astăzi vom demonta 3 povești de adormit adulții. Prima, că rațiunea și adevărul pot schimba lumea. A doua, că dacă o iei pe calea mai puțin bădătorită, asta va conta. Și a treia, că te poți reinventa în totalitate dacă vrei destul. Și vom face asta prin 3 portrete. Pictorul spaniol Goya, poetul american Robert Frost și J. Gatsby, personajul din faimosul roman Marele Gatsby. Dacă vrei să știi cine ilustrează ce, stai până la capăt. Poveștile lor merită toată atenția ta. Ești la A trăi ca și cum ai ști. Un podcast care pune alături psihologia de artă, literatură și poezie pentru a te ajuta să te înțelegi mai bine, mai ales în a doua jumătate a vieții. Eu sunt Ana Maria, psiholog, și te întreb, tu ai crezut vreodată în povești de adormit adulții? Ai spus vreodată un adevăr important la locul de muncă, în familie sau într-o relație și ai plătit un preț pentru asta? Și ai ales după să taci sau să schimbi strategia? Dacă da, știi deja ceva esențial despre Goya. El a trăit asta la scară istorică și ce a făcut cu dezvrăjirea care a urmat e lecția care mă interesează. Francisco Goya ajunsese destul de devreme în carieră pictorul oficial al curții regale spaniole, primer pintor de camara, cel mai înalt titlu posibil pentru un artist din Spania. Trăia și el cu câteva povești frumoase, pe care le trăia cu convingere, chiar cu pasiune. Credea în iluminism, în ideea că rațiunea poate înfrânge superstiția, că educația poate schimba o societate și că oamenii, dacă vor fi confruntați cu adevărul, vor alege binele. La 46 de ani, o boală pe care nici medicii, nici biografii nu au reușit să o identifice precis, l-a lăsat complet surd. Buzele oamenilor se mișcau, dar el nu mai auzea nimic. Și din acel moment a început să vadă mai clar ca niciodată. Imaginează-ți ce înseamnă asta pentru un om de rangul lui, care trăia la curtea regală din Madrid, în mijlocul conversațiilor, al intrigilor, al negocierilor despre comenzi și favoruri. Fostele râsete din salon deveniseră grimase fără sunet. Muzica dispăruse pentru totdeauna. Și totuși a rămas la curte. Nu și-a pierdut poziția și a reușit să se adapteze și să lucreze în continuare. Doar că lumea lui interioară se schimbase deja. Izolat de conversațiile din jur, Goya compensa. Vedea mai clar ipocrizia nobilimii pe care o flatase, observa puterea Inchiziției, constata cu amărăciune că superstiția și ignoranța, pe care credea că educația le va înfrânge, erau tot acolo. Și în această stare de dezamăgire a început să deseneze tot ce vedea. El face faimoasele Los Caprichos, gravuri care erau tare greu și meticulos de realizat, dar aveau avantajul că putea multiplica exemplarele mult mai ușor. În seria Los Caprichos, el creează cam 80 de imagini satirice, în care Goya atacă tot ce îl înconjura. Înfățișează fără perdea clerici beți și desfrânați, nobili, ignoranți și aroganți, judecători corupți,
O inchiziție care persecuta în numele credinței ceea ce ea însăși practica în secret. Prin această tehnică dificilă, plăci de cupru gravate cu acid, el reușea să lucreze în privat și să multiplice imaginile, să le răspândească sub forma unui pamflet vizual. A început să le publice în 1799 și, din precauție, le-a însoțit și cu un anunț în ziar prin care preciza prudent că nu atacă pe nimeni anume în aceste desene. Dar asta nu l-a protejat, pentru că, evident, cei vizați s-au simțit criticați. La 2 zile după publicare, artistul fusese deja reclamat la Inchiziție. Așa că Goya a fost nevoit să retragă imediat gravurile din vânzare și, câțiva ani mai târziu, chiar a donat plăcile originale regelui. Gestul de a dona era mai degrabă autoprotecție, nu neapărat generozitate, pentru că Inchiziția, vă amintiți, era încă activă și putea distruge un om oricât de celebru. Iată cum altă minciună frumoasă se fisura, aceea că adevărul scos la lumină poate schimba lumea. El îl reprezentase și fusese obligat să se ascundă imediat după și să se replieze. Și după limita fizică, după surditate, el acum se confrunta cu o primă limită non-fizică, care era specifică acelui moment istoric. Și poate că ți-a venit un gând acum. Da, bine că asta era o poveste din Spania a secolului al XVIII-lea. Atunci era Inchiziție și puterea absolută. Limitele acelea nu au nicio legătură cu viața mea din 2026. Și, bineînțeles că ai dreptate, contextul este complet diferit. Însă cred că mecanismul este același. Cred că și tu ai spus, măcar câteodată, câte un adevăr incomod, la locul de muncă, în familie sau într-o anumită relație. Și poate că ai plătit un preț pentru asta. Și ai ales după să taci sau să schimbi strategia. Dacă da, atunci știi deja ce a simțit Goya la 2 zile după publicarea gravurilor. Nu e o chestiune de epocă. E o chestiune de ce faci când realitatea îți arată că adevărul tău nu poate schimba ce credeai că poate schimba. Poate te întrebi ce a ales să facă mai departe marele pictor. S-a oprit? Aparent da, dar de fapt a schimbat strategia. A încetat să mai publice și a continuat să lucreze în secret. Răspunsul lui la această limită, reprezentată de faptul că nu putea spune adevărul public fără să plătească un preț prea mare, nu a fost renunțarea. A fost găsirea unei alte căi. Și atunci a venit a doua lovitură, cu totul altfel decât prima. În 1808, Napoleon a invadat Spania. Desigur că nici spaniolii nu i-au primit cu pâine și sare pe francezi. Revolta spaniolilor împotriva invadatorilor, din 2 mai 1808, a izbucnit în Puerta del Sol, piața din centrul Madridului, la câțiva pași de casa lui Goya. Această revoltă, reprimată sângeros de francezi, a fost văzută de pictor direct. El nu a aflat despre ea din ziare, ci a fost martor ocular la lupta inegală dintre popor și soldații francezi. Multe s-au petrecut chiar în piața pe care o traversa zilnic, chiar sub ferestrele lui. Goya a rămas acolo, în Madrid, pe tot parcursul celor 6 ani de ocupație, trebuind să jure credință lui Joseph Bonaparte, fratele lui Napoleon, pictând portrete pentru cei care dețineau puterea, fie că erau francezi, fie mai târziu, când a trebuit să-l picteze pe generalul Wellington, când britanicii au intrat să elibereze Madridul de francezi. Această poziție de supraviețuire indiferent de regim e și astăzi dezbătută de istorici. Ce a fost de fapt în acei ani? Colaborare, supraviețuire, oportunism sau ceva mai complicat decât toate 3 la un loc? Cu siguranță nu știm, dar tocmai faptul că a rămas, că nu a fugit, nu a ales calea exilului sau nu a ales în mod clar nicio tabără, i-a dat acces la ceva pe care poate un refugiat sau un soldat
nu l-ar fi putut obține. El a fost artistul care a văzut tot și care a vizitat locurile de luptă, dar a și văzut direct viața și mai ales moartea din Madridul anilor 1811 și 1812, când francezii încă mai luptau pentru oraș și când foametea ucidea oameni pe străzi. Peste 20.000 de oameni au murit atunci de foame și Goya fusese martorul unor realități indescriptibile. Cadavre abandonate, oameni murind pe trotuare, familii disperate. El nu putea salva pe nimeni. Putea doar să deseneze cât mai mult, în secret evident. Așa a creat 82 de gravuri la care a lucrat pe ascuns ani la rândul. Acestea se numesc dezastrele războiului. Gândește-te ce înseamnă să lucrezi la o serie ca aceasta. Cuceritorii te invită să faci picturi care să glorifice marile victorii, care să arate eroismul și succesul armatelor lor. Dar tu vezi de fapt fața urâtă a războiului. Masacrele, tortura, violurile și foametea. Și nu ai cum să idealizezi nicio tabără. Așa că în orele pe care le poți fura pentru tine, te așezi la placa de cupru și gravezi ce ai văzut într-un gest disperat de conservare a unei realități care te-a marcat. De data aceasta, Goya nu avea ca țintă să publice gravurile sau să schimbe lumea. Limitele erau prea mari. Era peste puterile lui să schimbe ceva cu niște lucrări vizuale. Dar pare că a fost, într-un fel, un precursor al reportajului imagistic de război. Așa pare, nu? Seria Dezastrele războiului are 3 părți, care sunt foarte vii, ca un fel de jurnal istoric. Primele 47 de plăci descriu atrocitățile războiului. Francezi și spanioli deopotrivă, fără eroi sau glorificare, cu ambele tabere torturând și mutilând. Pe una dintre gravuri scrie "Eu lovi", eu am văzut asta. Pe alta, "No se puede mirar", nu te poți uita la asta. După aceea urmează plăcile despre foamete, cu corpuri pe străzi, oameni abandonați și moarte lentă și umilitoare. Și la final, ultimele 17 plăci sunt cele care surprind dezamăgirea față de Ferdinand, regele spaniol care revine după plecarea francezilor. Aceste ultime planșe nu mai sunt scene de război, ci scene politice, cu protagoniștii vremii, adică biserica triumfătoare, liberalii înfrânți și o lume care mergea înapoi, nu înainte, cum promisese iluminismul. Seria începe cu războiul și se termină cu trădarea poporului. Uitându-mă la plăcile gravate de Goya, am avut impresia că urmăresc o hartă a dezvrăjirii. Fiecare grup de plăci marchează o poveste frumoasă care se prăbușește. Prima iluzie este că francezii sunt mai buni decât burbonii. Pentru o vreme, liberalii spanioli s-au amăgit că Napoleon, care abolise Inchiziția, aducea cu el libertatea și rațiunea în locul absolutismului burbonilor. Primele gravuri din dezastrele războiului aruncă la lada de gunoi această speranță. Cum v-am spus, francezii torturau și mutilau la fel ca oricine altcineva. Și nu doar ei, ambele tabere erau la fel. Cu adevărat, nu existau eroi sau cauze superioare. A doua convingere care a fost distrusă a fost aceea că cel puțin poporul spaniol care s-a ridicat să lupte o făcuse pentru ceva real. Goya își spunea că oamenii aceia, împușcați pe dealul Principe Pio, nu muriseră degeaba și că rezistența și demnitatea lor contase. Însă ceea ce a urmat și ce este ilustrat în plăcile despre foamete arăta că și speranța aceasta fusese naivă. Madridul era acoperit de oroare, corpurile acelea de pe străzi, moartea aceea despre care v-am povestit. Războiul nu înnobilase pe nimeni și sacrificiul oamenilor nu fusese decât dezintegrare. Iar a treia dezvrăjire, cum o numesc eu, a fost speranța lui. Aceea că, cel puțin după război, lucrurile se vor schimba
și că Spania, care suferise 6 ani de ocupație, care adoptase Constituția din 1812 în timp ce lupta, va fi altfel. Dar acele ultime plăci făcute de el sunt despre regele spaniol Ferdinand, care revine la putere și reia absolutismul exact de unde fusese lăsat. El va reinstaura Inchiziția, va relua persecuția liberalilor și va anula Constituția. Goya vedea cum lumea mergea înapoi. Și acum te întreb, nu recunoști această hartă? Prima dezvrăjire, că cel care vine după va fi mai bun. O vedem de fiecare dată când un politician nou câștigă alegerile pe valul dezgustului față de cel vechi și descoperim că mecanismele rămân aceleași. A doua, că sacrificiul oamenilor care luptă pentru ceva just va conta. O recunoaștem în fiecare mișcare socială care a umplut străzile și s-a stins fără să schimbe mare lucru. Și a treia, că după o perioadă de suferință colectivă, lumea va fi altfel. Am trăit-o cu toții, de exemplu în 2020, când spuneam că pandemia ne va schimba prioritățile, pentru că apoi să revenim fix la aceleași obiceiuri și valori. Goya a pictat aceste 3 dezvrăjiri în secolul XIX, dar ele sunt încă perfect actuale. Ce s-a întâmplat cu aceste gravuri? El nu a publicat nimic atunci, evident. Lumea le-a cunoscut de-abia după 35 de ani după moartea artistului. Ceea ce este uimitor este că le-a lucrat oricum, an după an. Limita cu care s-a confruntat el a fost să nu poată vorbi public și confruntarea sa a fost documentarea pe ascuns. Soluția lui Goya la limite a fost: când nu poți schimba lumea, înregistrezi ce face ea. Cel puțin în cazul lui, cred că a fost singura formă de integritate care îi rămăsese. Și după revenirea lui Ferdinand, Goya a propus să picteze rezistența spaniolă din mai 1808. A realizat celebrul tablou 3 mai 1808, pe care îl poți vedea la Prado. Ferdinand a văzut tabloul și a cerut să fie dus în depozit, unde a stat ascuns 40 de ani. Iată, o nouă limită. După acest șir de evenimente extreme, la 73 de ani, simțindu-se mereu amenințat, cu prietenii liberali în exil sau în închisoare, Goya simte că tot ce conta pentru el nu mai avea pur și simplu loc în lumea aceasta nouă. Și va face ceva uimitor, va cumpăra o casă la marginea Madridului și acolo el va face lucrările sale finale, va picta direct pe tencuiala zidurilor un număr de imagini monumentale pe care nu le va arăta niciodată nimănui, pe care nu le va semna și nu le va da nici măcar titluri. Acestea sunt picturile negre, cele mai libere lucrări ale unui om care toată viața fusese obligat, într-un fel sau altul, să se mintă puțin. Dacă te interesează să mergi mai adânc în povestea lui Goya, în detalii despre tabloul 3 mai 1808 și în fiecare dintre picturile negre, să știi că pregătesc un episod dedicat pe care îl vei putea găsi în camera membrilor. Este genul de analiză pe care, desigur, nu o pot include în formatul acesta de podcast, pentru că necesită mai mult timp și detaliu. Dar îți las link în descriere. Cum s-a încheiat viața artistului? El a plecat din Spania în 1823, când represiunea s-a intensificat și a murit la Bordeaux, în Franța, 5 ani mai târziu. Picturile lui au rămas pe pereții casei și 50 de ani mai târziu ele au fost transferate de pe perete pe pânze, printr-o tehnică extrem de delicată, folosindu-se niște adezivi, niște pânze lipite, în așa fel încât tencuiala să fie desprinsă strat cu strat și transferată pe pânze. Bineînțeles că pe parcursul acestui transfer lucrările sale au suferit niște pierderi importante, însă totuși aceste picturi există și astăzi. Iar casa lui a fost demolată în 1909. Și acum, înainte să mergem mai departe, o întrebare pe care ți-o las cu Goya în minte. Tu ce faci cu lucrurile pe care le vezi clar,
și nu le poți schimba. Nu la nivelul lui Goya, pentru că nu vorbim astăzi despre regi și tot felul de războaie sau de inchiziție, dar vorbim despre ce se întâmplă când observi ceva nedrept sau fals în mediul tău imediat și nu ai puterea sau nu e momentul sau prețul pe care trebuie să-l plătești este prea mare. Goya a creat mărturii, decupaje ale realității neînregistrate oficial și gestul lui nu era o ultimă încercare de a schimba lumea, căci se trezise din această poveste deja. El a desenat pentru a încerca să rămână întreg în acea lume. Dacă și tu ai crezut vreodată că adevărul spus cu curaj poate schimba ceva și te-ai confruntat cu limita că nu întotdeauna se poate, apasă pe like. Îl voi lua ca pe un semn că și tu ai trecut prin dezvrăjirea asta. Înainte de a-ți povesti despre Robert Frost, te invit să te gândești la tine. Dacă poți găsi un moment din trecutul tău la care să te uiți și să-ți spui: acolo am ales bine, acolo am ales să fiu eu și asta m-a făcut să fiu cine sunt. Sau dimpotrivă, acolo am ales greșit și m-am îndepărtat de cine eram cu adevărat. Aproape toți avem, cel puțin, un astfel de moment. Și aproape toți identificăm răscrucea aceea, punctul acela de cotitură, bineînțeles că după ce s-a întâmplat, nu în momentul alegerii. Poetul Robert Frost știa asta și ne-o dovedește în ceea ce a devenit cel mai celebru poem din literatura americană, Poteca neurmată sau Drumul neales, în funcție de traducerea aleasă. Sunt versuri exact despre acest mecanism. Și poetul s-a amuzat toată viața pentru că nimeni nu a prins gluma din poem și că toată lumea a luat lucrurile cam prea în serios. Cum spuneam, poemul se numește The Road Not Taken și e cel mai citat poem american din secolul trecut. Probabil că l-ai întâlnit și tu undeva. În poem este vorba despre o bifurcație în pădure, două drumuri care se despart și poetul care le contemplă. Și apoi alege drumul mai puțin umblat. Și ani după acea alegere, spune cu emfază că asta a făcut toată diferența. Înainte să spun povestea lui Frost, vreau să citim scurtul poem împreună și să descoperim cum ceea ce spune el cu adevărat e aproape opusul a ceea ce credem că spune. Două drumuri se despărțeau în pădurea aurie și îmi părea rău că nu le pot urma pe amândouă. Am stat acolo îndelung, călător singur, și l-am privit pe primul cum se ducea departe, până se pierdea în desiș. Apoi am luat-o pe celălalt, la fel de frumos, poate chiar mai bun, îmi spuneam, căci era mai erbos, mai puțin călcat. Deși, dacă e să fiu sincer cu mine, fuseseră cam la fel de neumblate. Și în acea dimineață semănau atât de mult. Frunzele nu fuseseră călcate de nimeni. Pe primul îl lăsai pentru altă dată, deși știam prea bine cum duce un drum la altul și mă îndoiam că vreodată mă voi mai întoarce. Îmi voi povesti toate acestea cu un oftat, undeva, cândva, în viitor, cum două drumuri se despărțeau în pădure și eu, care l-a urmat pe cel mai puțin bătut, și cum asta a făcut toată diferența. Vedeți, capcana e la mijlocul poemului, nu la final. Frost spune explicit că cele două drumuri semănau atât de mult că fuseseră cam la fel de neumblate și că în acea dimineață păreau chiar identice. Și totuși, în ultima strofă, același om se vede deja în viitor, povestindu-și alegerea cu un oftat și construind retrospectiv narațiunea că a ales drumul mai puțin bătătorit, că a fost curajul lui și că asta l-a făcut cine este astăzi. Oamenii au văzut poemul acesta ca pe un îndemn să-ți urmezi menirea, să ai curaj să faci ce nu au mai făcut alții. Tipic pentru individualismul american. Dar vedem că Frost nu celebrează individualismul. El face o analiză a felului cum funcționează în mintea noastră,
cum produce minciuni de adormit adulții, cum le-am numit eu. Cred că acesta este un poem care arată exact cum funcționează fabrica de sens pe care o avem în noi. Luăm o alegere oarecare, trăim cu ea și apoi o transformăm în destin. Criticii literari care au studiat poemul spun că Frost a lăsat capcana acolo cu bună știință, știind că publicul va reține triumful și că va rata ironia. Și a lăsat-o acolo pentru că, de asemenea, știa că oamenii au nevoie de ea. Frost avea 41 de ani când a scris acest poem și mai târziu a zis că a fost o glumă pentru un amic care mereu pățea asta în plimbările lor. Pur și simplu nu se putea decide pe ce drum să o ia. Și Frost se amuză. Spunea că lumea l-a luat mult prea în serios. Dar vedeți că și sub formă de glumă rămâne ironia despre cum oamenii își fabulează retrospectiv că au ales bine. Acesta este omul pe care vreau să-l cunoști. Poetul care face aceste glume serioase în versuri și a cărui biografie pare un șir nesfârșit de tragedii. Un drum în care el nu a avut de ales între o cale sau alta. Viața l-a confruntat cu situații prin care a fost nevoit să treacă. Tatălui murise de tuberculoză când Robert avea 11 ani, lăsând familia cu doar $8 și nimic altceva. Mama lui suferea de depresie cronică, iar sora lui a fost internată într-un spital psihiatric pentru că suferea de schizofrenie. Și acolo a și murit după ani mulți de spitalizare. Și dacă ți se pare că acest început de viață este deja destul pentru cât poate suporta un om, îți spun că tragediile din viața lui au continuat și în viața de familie. Primul lui copil moare la 4 ani de holeră, iar soția lui va suferi de depresie profundă după acest doliu. Vor mai avea copii, 6 în total, dintre care unul va muri imediat după naștere. Cea mai mică, fiica lui Frost, va deveni mamă la 29 de ani. Tragedia a făcut ca ea să sufere de complicații și, după săptămâni de febră, transfuzii și delir, și ea va muri. Familia a fost profund afectată și soția lui Frost, Elinor, care suferise foarte mult de-a lungul vieții, se stinge și ea, lăsând în urmă o relație complicată cu soțul ei. Această despărțire îl va dezechilibra foarte mult pe Frost, a cărui viață de familie nu se liniștește. Fiul lui, Carol, care era și el poet, dar suferise de depresie toată viața, își pierde total echilibru după moartea mamei. Carol fusese un om care trăise mereu în umbra unui tată celebru, fără să găsească niciodată locul lui în lume. La doar 38 de ani, Carol amenința că se va sinucide și tatălui face ce știe el să facă pentru a-l reechilibra. Merge la el, stă cu el, îi vorbește, încearcă să găsească cuvintele care să-l motiveze, care să-l scoată din acea stare și să-l țină în viață. Frost chiar simte că reușește și că își găsește cuvintele necesare. Simte că fiul lui îl privește altfel și că teribila criză trecuse. Însă a doua zi, Carol s-a sinucis cu o pușcă de vânătoare și Frost a rămas toată viața cu gândul că a încercat în mai multe feluri să-și ajute fiul și fiecare dintre ele a fost greșit. Aceasta este fraza dintr-o scrisoare a lui Frost pe care i-a trimis-o unui prieten. Fraza unui om care a înțeles că iubirea are limite reale, dincolo de care nu poți ajunge, indiferent cât de mult vrei, cât de mult îți pasă. Și poate că îți vine să spui, Frost a suferit imens, eu nu am pierdut atât, nici nu mă pot compara cu el. Și desigur că amploarea poate fi diferită. Însă fraza lui am încercat în multe feluri și fiecare dintre ele a fost greșit. Cred că are ceva universal în ea, pentru că aici nu dimensiunea suferinței contează, numărul de persoane pierdute. Mai degrabă, cred că e despre limita pe care o cunoaștem cu toții. Momentul în care am făcut tot ce am știut să facem pentru cineva drag și tot n-a fost destul. Și poate că nu a fost vorba de sinuciderea cuiva drag.
Poate că a fost o relație care s-a deteriorat, deși ai încercat foarte mult, sau poate copilul tău care a ales altceva decât sperai, sau un prieten care a suferit și tu nu ai fost acolo pentru el sau pentru ea. Și acum te doare asta. Realitatea e aceeași. Chiar și când iubești, iubirea are limite reale legat de ceea ce poate face. Și recunoașterea acestui fapt nu cred că trebuie considerată un eșec, ci mai degrabă onestitate. La bătrânețe lui Frost îi mai trăiau doar 2 fiice. Una care devenise autoare de cărți pentru copii și alta care suferise întreaga viață de schizofrenie, ca și sora lui Robert. Și pe ea va fi nevoit să o interneze într-un spital psihiatric pentru restul vieții, atunci când el nu va mai avea cum să o îngrijească în familie. Iată, aceasta este complicata poveste de viață a poetului care scrie o întrebare, un poem foarte scurt, de doar 4 versuri. Privește-mă în stele și spune-mi sincer, om de pe pământ, dacă toate cicatricile de pe trupul și sufletul tău nu sunt un preț prea scump plătit pentru nașterea ta. Un poem foarte scurt, o întrebare care rezumă această viață complexă. Robert Frost nu a ajuns niciodată într-un spital de boli mentale, deși nu i-a fost deloc ușor de-a lungul vieții. Poate că el a avut scrisul și felul în care lumea i s-a deschis datorită talentului său. A primit 4 premii Pulitzer, a scris o operă vastă, a fost chemat în săli pline cu mii de oameni care veneau să îi asculte poeziile, veneau să-l asculte recitând. Mă gândesc uneori ce înseamnă asta. Nu ca succes, ci ca mecanism de supraviețuire. Scrisul nu l-a vindecat, evident. Nu a venit cu răspunsuri geniale, însă i-a dat ceva mai modest și poate mai prețios. Un loc unde să meargă, să se retragă în fiecare zi. Un gest de autovindecare, de autoînțelegere, care continua, indiferent de ce se întâmplase cu o zi înainte. El însuși și-a definit poezia ca pe un punct de rezistență împotriva confuziei. Ceva fragil, temporar, care nu face să dispară realitatea și limitele, dar care ține haosul la distanță atât timp cât durează. Și poate că și tu ai ceva de felul acesta, nu neapărat scrisul de poezii, poate grădinăritul sau o plimbare zilnică la aceeași oră în fiecare zi, orice continuă și care te continuă când nu mai ai puterea să construiești sens din ce trăiești. Când a fost întrebat ce a învățat din tot ce a trăit, el a spus că poate rezuma toată experiența sa de viață în 3 cuvinte. It goes on. Merge mai departe. Indiferent de calea pe care ți închipui că o iei, că e mai bătătorită sau mai puțin traversată și de alții înaintea ta, viața pur și simplu merge mai departe. Cred că această lipsă de presiune pe noi legată de calea pe care ar trebui sau nu să o alegem este ceea ce ne învață viața complicată a lui Frost. El nu a putut alege să se nască într-o familie fără boli mentale sau să aibă copii care să moară după el, în loc să moară înaintea lui. A reușit cumva să iubească viața aceasta plină de tragedii. Pentru piatra lui funerară, Frost și-a ales acest epitaf. I had a lover's quarrel with the world. Eu și lumea ne-am certat ca niște îndrăgostiți. Atât. O stare, o emoție, nu un sens sau vreun dicton înțelept despre cum să își trăiască alții viața. Omul care a scris cel mai citit poem despre drumul ales nu a ales nimic din ce a contat cu adevărat în viața lui. A primit, a pierdut și a continuat. Asta e tot ce știm sigur. Frost a spus că în 3 cuvinte poate rezuma tot ce a învățat despre viață. It goes on. Tu în câte cuvinte ai rezuma ce ai învățat până acum în viața ta?
Lasă-mi, te rog, un comentariu să văd și eu părerea ta. Am văzut până acum două feluri de a te confrunta cu o poveste de adormit adulții, care cedează când trece prin testul realității. Goia a crezut că adevărul poate schimba lumea și când a constatat că nu poate, a găsit alt mod de a rămâne întreg. A desenat ce vedea, în secret, fără să aștepte ca cineva să schimbe ceva. Robert Frost ne-a demontat povestea că există un drum al tău, o alegere care face toată diferența. Viața lui nu i-a dat prea multe alegeri exterioare, poate doar interioare. Ambele răspunsuri au ceva în comun. Acceptarea că povestea preluată din mediul social sau cultural nu mai ține. Și după conștientizare, construirea a ceva din ce rămâne. Al treilea portret e diferit. E despre ce se întâmplă când cineva refuză să accepte că povestea nu mai ține. Și asta îl distruge. Personajul se numește Jay Gatsby. A treia poveste de adormit adulții pe care o demontăm azi e aceasta. Că te poți reinventa în totalitate dacă vrei destul de mult. Că poți șterge cine ai fost și că poți construi în loc altceva, complet nou. Jay Gatsby, personajul principal din romanul lui F. Scott Fitzgerald, publicat în 1925, e cel mai convingător argument împotriva acestei povești. Vei vedea cum el încearcă, cu tot ce are, să-și șteargă povestea inițială și să-și creeze una nouă și foarte rigidă. Suntem în America anilor 20, o perioadă de prosperitate economică bruscă, cu petreceri și jazz. Dar în spatele posibilităților aparent nelimitate și a vieții strălucitoare, exista în America acelor vremuri încă o ierarhie socială rigidă între cei bogați, cei cu bani vechi și cei cu bani noi, adică cei cu origine și cei fără. Și acestea nu erau categorii interșanjabile. Protagonistul romanului se numește Jay Gatsby, dar acesta nu e numele lui real. Numele lui real este James Guts și acest mic detaliu este cheia. James Guts se născuse într-o familie săracă din Midwest, America profundă, fără educație aleasă, fără conexiuni sau importanță socială, fără niciuna dintre calitățile care contau în lumea înaltă a coastei de est. Ambițiosul tânăr intră în anturaje obscure, face bani rapid, pe căi pe care romanul le lasă deliberat neclare, probabil contrabandă cu alcool în perioada prohibiției. Și așa își construiește o nouă identitate, completă. Un nou nume, o poveste nouă despre originea lui, un accent nou, haine noi, o casă uriașă, petreceri la care veneau sute de oameni. Jay Gatsby nu exista înainte. Fusese inventat de James Guts ca să poată trăi o viață pe care tânărul din Midwest nu ar fi putut-o trăi. Obsesia lui este Daisy Buchanan, femeie de familie bună, cu care avusese o scurtă relație înainte de a pleca la război. Daisy se măritase între timp cu un tânăr bogat, Tom Buchanan, un bărbat din categoria celor cu bani vechi. Urmărindu-și scopul, Gatsby își cumpărase o casă uriașă exact vis-a-vis de casa lor, pe celălalt mal al golfului din Long Island. Acolo el organizează petreceri zgomotoase la care vin sute de oameni pe care nu-i cunoaște. Și noapte de noapte privește spre lumina verde de la capătul docului unde locuiește Daisy. Interpretarea canonică a romanului pune accent pe iubire și nostalgie. Gatsby este descris ca fiind un erou romantic care nu poate renunța la trecut. Există ceva adevărat în asta, dar există și o lectură psihologică diferită, la care am ajuns după ce am citit romanul de mai multe ori. Aceea că Gatsby nu e condus de iubire, ci că e condus de control obsesiv. Cultura în care s-a format îi spunea că originea săracă e o vină de ispășit, că existența se câștigă prin excepționalitate și că orice altceva e o capitulare. A preluat această logică în întregime și a reinventat totul.
numele, originea, educația, inclusiv relațiile. Și în centrul acestei construcții o pusese pe Daisy, care nu era neapărat ca femeie iubită, ci mai degrabă era dovada supremă că el reușise. Ea era, dacă vrem, certificatul de valoare pe care James Guts și-l refuzase toată viața. Dacă Daisy e a lui, înseamnă că Jay Gatsby există cu adevărat. Și există un moment în roman pe care îl consider esențial și am să mă străduiesc să-l explic bine, pentru că e esența întregului argument. Gatsby reușește în cele din urmă să o reîntâlnească pe Daisy. Prin intermediari, cu mult efort, o aduce înapoi în viața lui. Și pentru o clipă pare că planul funcționează. Daisy e emoționată, Gatsby e fericit. Atmosfera este exact cea pe care și-a imaginat-o. Pare că se leagă ceva exact din punctul în care a rămas. Și atunci Gatsby cere ceva care, din perspectiva lui, este firesc. Să îi spună că nu l-a iubit niciodată pe Tom, că tot ce fusese înainte de el a fost o greșeală și că povestea ei începe acum, de la zero, exact cum a plănuit-o el. Însă Daisy ezită și spune: l-am iubit și pe Tom. 5 cuvinte, atât, pentru cineva care nu e Gatsby. Fraza asta e perfect inteligibilă, pentru că Daisy trăise mai bine de 10 ani cu soțul ei, avea și o fiică cu el, avea o istorie, o viață reală, cu suișuri și coborâșuri și, bineînțeles, cu sentimente contradictorii. Firește că lucrurile erau complicate și firește că nu putea nega și șterge cu buretele tot ceea ce trăise. Dar pentru Gatsby, fraza asta a fost dezastrul. Nu este o lovitură din dragoste. Este o distrugere a arhitecturii psihologice pe care el și-o construise. Întreaga poveste pe care a rafinat-o în 10 ani, averea, casa, petrecerile, noua identitate, erau fundamentate pe un singur pilon. Că Daisy fusese mereu numai a lui și că tot ce se interpusese între ei, tot ceea ce viața pusese între ei, fusese doar o greșeală temporară care putea fi ștearsă. Teza lui Gatsby este că trecutul poate fi rescris dacă vrei destul de mult. Iar Daisy tocmai îi spusese că trecutul nu poate fi rescris și că ea e un om real, nu o figură dintr-o poveste pe care el o controlează. Și Gatsby nu poate face față acestui fapt. Pur și simplu nu poate adapta construcția la realitate. Rămâne în interiorul poveștii lui chiar și după ce realitatea îl contrazice, chiar și când vede limita poveștii lui. Ceea ce urmează în roman e logic dacă înțelegi mecanismul. Daisy provoacă un accident de mașină grav, conducea mașina lui Gatsby și lovește mortal o femeie. Iar Gatsby își asumă vina în locul ei. Și cititorul se întreabă de ce? Să fie generozitate? Să fie dragoste supremă? Poate că e un pic și din asta, dar până la final, cheia gestului lui rămâne încă ascunsă. Gatsby se întoarce acasă și așteaptă. Se gândește că Daisy va suna, că va veni înapoi la el și va recunoaște că el a avut dreptate, că povestea lui a fost adevărată. Dar telefonul nu sună și Daisy pleacă cu Tom din oraș fără să-i lase un mesaj. Soțul femeii ucise în accident află că mașina era a lui Gatsby și vine și îl împușcă pe vinovat în piscina propriei case. Iată, Gatsby moare împușcat, așteptând un telefon care nu a mai venit niciodată. Finalul, cred eu, este o menținere a direcției până la capăt, indiferent de deznodământ. Gatsby nu se schimbă, nu înțelege și nu cedează. El moare în interiorul poveștii lui, în interiorul limitelor pe care și le-a creat. Și poate te întrebi acum, bine, dar ce altceva ar fi putut face? Povestea lui este în mod clar un caz extrem, dar tocmai de aceea e util să o privim îndeaproape, pentru că Gatsby
nu a ratat o singură ocazie de a accepta limita. El a ratat mai multe, în momente diferite în roman, și fiecare rateu a făcut următorul moment și mai greu. Uite, prima ocazie a fost chiar la început. James Guts putea să construiască o viață pe cine era cu adevărat, adică un om sărac, ambițios, care a câștigat bani și care voia să trăiască altfel. Asta nu e o vină. Mulți oameni fac asta și construiesc ceva real pe această bază. Dar Guts nu a construit pe ce era deja. A șters ce era și a inventat altceva în loc. Jay Gatsby nu era o versiune mai bună a lui James Guts. Era o înlocuire completă. Și din acel moment, orice contact cu realitatea devenea o amenințare. A doua ocazie a fost la hotelul Plaza, în confruntarea cu Tom. Tom îl expune public, îi dezvăluie originea și îl numește Mr. Nobody from Nowhere, domnul nimeni de nicăieri. Îl acuză de bootlegging, adică de contrabandă cu alcool, în fața lui Daisy. Și Gatsby nu are nimic autentic cu care să răspundă, pentru că tot ce era autentic fusese șters. Un om care și-ar fi acceptat originea ar fi putut spune, da, ăsta sunt eu, asta am făcut. Și ce urmează? Gatsby însă nu putea spune asta, pentru că pur și simplu nu avea un răspuns pregătit pentru realitate. Cum să ai atunci când realitatea e singurul lucru pe care le-ai evitat toată viața? Daisy se retrage spre Tom exact în acel moment, nu pentru că nu era suficient de sedusă sau de îndrăgostită de Gatsby, ci pentru că vede că fundația lui e nisip. Iar a treia ocazie a fost după fraza lui Daisy, l-am iubit și pe Tom. Când Daisy a spus că l-a iubit și pe Tom, Gatsby putea să accepte că ea e un om real, cu o viață reală, care nu se potrivea cu povestea lui. Putea să plece sau putea să reconstruiască ceva diferit, dar nu neapărat mai puțin, dar mai real, dar nu a putut. Și a patra ocazie a fost după accident. Și acolo, cred eu, că el putea să nu-și asume vina pentru ce făcuse Daisy și că încă putea să iasă din poveste. Dar în povestea lui, el o proteja pe Daisy, el era erou, el rezolva. A ales să rămână în poveste. Și ascultându-mă, poate că îți vine să spui că Gatsby e un caz extrem și că noi, oamenii din viețile obișnuite, nu negăm realitatea chiar atât de radical. Și probabil că ai dreptate. Dar mecanismul nu are nevoie să fie extrem ca să funcționeze la fel și în viețile noastre. Gândește-te dacă există în viața ta o poveste despre tine pe care o repeți și care nu mai corespunde cu cine ești acum. O poveste despre un eșec pe care îl porți ca pe o identitate sau despre o versiune a ta din trecut pe care o aperi, deși s-a schimbat totul în jur. Gatsby nu a fost distrus de Daisy, a fost distrus de incapacitatea de a lăsa o poveste să moară când îi venise vremea. Asta e diferența dintre confruntarea cu limita, pe care am văzut-o la Goya și la Robert Frost, și negarea limitei. Ceea ce e tulburător la Gatsby nu e că a eșuat, e că a avut atâtea momente în care putea alege altfel. Și în fiecare dintre ele a ales povestea în locul realității. Iată cât de subtil ne arată Fitzgerald pericolul de a șterge, de a respinge cine ești, de a respinge de unde vii. Pentru Gatsby, fără povestea sa nouă, nu rămânea nimic, pentru că James Gates fusese șters de mult. Povestea pe care Gatsby o neagă nu e una despre bani sau status social, e una dintre cele mai adânci pe care le avem. Identitatea. Cine ești? De unde vii? Ce nu poți șterge din tine oricât ai vrea. Asta nu e o insultă sau o condamnare, e pur și simplu un fapt. Și ca orice fapt, poate fi privit direct sau evitat. Și Gatsby a ales să le evite și a construit o viață întreagă pe această evitare. Gândește-te câte minute sau ore sau ani ai petrecut rescriind o poveste despre tine. Nu neapărat în sens dramatic ca Gatsby, dar poate o poveste despre
de ce nu ești îndeajuns de bun sau de bună sau despre o greșeală pe care trebuie să o compensezi toată viața ta sau despre un lucru din trecutul tău pe care nu-l poți lăsa să existe pur și simplu ca un fapt. Mecanismul e același, chiar dacă miza este mai mică. Asta e a treia variantă pe care am promis că o vom privi împreună. Negarea. Și am văzut ce produce. Nu te eliberează de limită. Limita rămâne acolo, indiferent de câte straturi construiești deasupra ei. Și cu cât construcția e mai elaborată, cu atât dezastru e mai mare când realitatea refuză să se alinieze cu limita. Gatsby apare și în lista mea de lecturi recomandate. O găsești în descrierea episodului despre literatură și vindecare, pe care dacă nu l-ai ascultat, îți recomand să o faci. Acolo am vorbit despre cărți care sunt organizate pe anumite teme care te pot ajuta să faci față unor situații mai complicate din viața ta. Iar dacă te pasionează cărțile sau vrei să vezi episoade mai aprofundate despre teme psihologice, pentru o sumă simbolică te poți alătura în camera membrilor. Am pornit de la o întrebare simplă. Ce pui în loc când poveștile în care ai crezut nu mai funcționează? Goia a pus desenul, ca să rămână cu un centru propriu într-o lume care refuza să se schimbe. Robert Frost a pus continuarea vieții, a merge mai departe, deși niciodată nu s-a împăcat complet cu lumea. Iar Gatsby a ținut atât de strâns de povestea sa, încât realitatea nu a mai avut loc în ea. Și realitatea a închis socotelele în locul lui. Cred că răspunsul pe care îl oferă toți trei împreună e o atitudine față de limită. Să o privești direct, să construiești ceva mic și real în spațiu pe care ea îl lasă și să continui, pentru că ești încă aici. Atât. Uneori a merge mai departe este tot ce avem și sperăm că e destul. Atât pentru astăzi. Îți mulțumesc că m-ai urmărit. Până data viitoare, să trăim conștienți de poveștile noastre.